Bună ziua, Anton Roxana este alături de noi. Ce ne poți spune despre acest turneu, Roxana? Cum îți merge? Momentan nu merge foarte bine, astăzi am câștigat. Este un turneu destul de puternic, cu mulți mari maestri. Am prins câțiva, aștept să mai prind pentru a câștiga și eu la un mare maestru. Este în ultimul timp, mai ai timp și de șah și de facultate și de toate? Este destul de greu, intru în ultimul an la facultate, în anul 4, mă așteaptă licența, dar vom vedea cum vom împărți ambele, atât șahul cât și facultatea. Ce sper de la runda de mâine? Sper măcar o remiză, fruntaș acolo. Ce pot să zic? Asta e. Ce va fi mâine, va fi. Mult succes pe mai departe! Mulțumesc.